mic dejun sațios, să nu mai simți foame pe parcursul a 3-4 ore, să-i oferi corpului toți nutrienții necesari, să aibă un gust delicios, să fie ușor digerabil și să te ajută să faci și un deficit caloric, pentru că nu conține decât 202 calorii. Ce mai? Nu mai avem scuză că nu avem timp să mâncăm de dimineață sau că nu avem chef să gătim de dimineață sau că nu ne intră în guriță, că nu așa ceva n-ai cum să nu-ți placă. Ce gust incredibil de bun are. Am făcut cu lapte de cocos de data asta. E și masa mea proteică e cu gust de vanilie. Ce smoothie! Bineînțeles, putem face și smoothie. Dar și aceasta este o idee incredibilă pentru sănătate și mic dejun.